Podurile Veneției. Veneția numără aproximativ 435 de poduri, dintre care 300 sunt din piatră, 60 din fer și restul din lemn. Podurile au fost dotate cu parapet în secolul al XIX-lea, datorită faptului că multe persoane cădeau în apă. În trecut erau foarte puține poduri, deoarece persoanele se deplasau de la o insuliță la alta cu propriile bărci sau cu traghetul, care era luntrea din acea epocă. Primele poduri au fost construite din lemn, fără trepte și la nivel cât mai jos, deoarece trebuia să permită trecerea cailor. Încă din anul 1200 au fost date anumite reguli cu privire la acest aspect. Începând cu secolul al XV-lea, când construcțiile au luat amploare și au fost consolidate malurile insulițelor, a apărut necesitatea construirii podurilor din piatră. Noile poduri au fost construite la un nivel mai înalt și au fost dotate cu trepte. Acest fapt va duce la dispariția cailor din Veneția. Fiecare pod din Veneția are propria istorie. În general, podurile poartă denumirile unui edificiu faimos care se află în împrejurim, a unei persoane celebre sau care are o legătură cu apariția podului, a unei particularități care privește un aspect al podului, a unei activități sau eveniment ce se desfășura în acele împrejurimi sau al unei legende. Același lucru valorează și pentru străzi, canale, câmpuri și așa mai departe. Podurile au fost construite la diferite nivele, începând de la cele mai joase, care sunt la nivelul trotuarului, încât nu realizezi că treci peste un pod, ajungând până la cele mai înalte și pe care le vedem deasupra Marelui Canal. În continuare, vom analiza câteva poduri de o importanță vitală pentru Veneția sau care atrag prin frumusețea și istoria lor. Cel mai important este Ponte della Libertà, adică Podul Libertății, fiind poarta de intrare în Veneția. Are o lungime de 3850 metri și permite intrarea trenurilor până în gara Sfânta Lucia și ale mașinilor până la Tronchetto. Primul pod feroviar, construit pe o structură de 75.000 de stâlpi de lemn, a fost realizat în anul 1845 și permitea intrarea trenurilor în Veneția. În anul 1933, alături de acest pod, a fost construit podul stradal cu o lățime de 20 de metri, ce permitea intrarea mașinilor în Veneția. În Veneția sunt 4 poduri foarte importante care leagă zonile principale ce sunt despărțite de Marele Canal: Ponte Rialto, Ponte degli Scalzi, Ponte dell'Accademia și Ponte della Costituzione. Cel mai faimos dintre toate podurile din Veneția este Ponte Rialto, ce a fost finalizat în anul 1591. Acest minunat pod îl substitui pe cel de lemn, care a fost reconstruit în mai multe rânduri, primul datând din anul 1180. Podul Rialto are arcul de 28 de metri, o lățime de 22 de metri și o înălțime de 7 metri și 30 de centimetri, pentru că trebuia să permită trecerea galerelor. A fost construit pe o fundație constituită din 12.000 stâlpi de lemn. După calculele făcute, rezultă că podul s-a scufundat cu 25 de centimetri de la momentul construcției. Acest pod era singurul care făcea trecerea peste Marele Canal și astăzi, în afara utilității, constituie un punct principal de atracție turistică. Ponte dell'Accademia, adică Podul Academiei, a fost construit în anul 1933
și îl substitui pe cel al Carității, care a fost construit de austrieci în anul 1854. Podul, realizat în 37 de zile, trebuia să fie provizoriu, dar construcția din fier și lemn s-a dovedit a fi mai rezistentă decât cea a primului pod sau decât cea a noului proiect, astfel că a rămas până astăzi. Ponte degli Scalzi, adică podul celor desculți, ia această denumire de la biserica din vecinătate, Biserica Sfânta Maria din Nazaret, cunoscută sub denumirea degli Scalzi, adică a celor desculți. Primul pod a fost realizat în anul 1858. Podul actual, ce are 80 de trepte, a fost construit cu piatră de Istria în anul 1934. Ponte della Costituzione, adică podul Constituției, numit și Calatrava, după numele arhitectului. Este podul care leagă Piazzale Roma de stația de tren. Aceste două puncte principale permit intrarea în Veneția prin intermediul podului Libertății. Podul din oțel și sticlă, realizat în anul 2008, are o lățime de 6 metri, înălțimea de 10 metri și lungimea de 81 de metri. Ponte dei Sospiri, adică podul suspinelor, este unul dintre cele mai faimoase poduri din Veneția. A fost construit în anul 1603 pentru a lega Palatul Ducal de noile închisori. După anul 1580, când închisoarea a fost mutată din Palatul Ducal în palatul vecin, s-a pus problema construirii unui pod care să lege cele două clădiri între ele. Podul era construit din piatră de Istria și închis în totalitate pentru a nu permite evadarea prizonierilor. Podul are două coridoare care leagă cele două palate. Un coridor duce spre sala magistraților, iar al doilea spre vorbitor și spre sălile avogaria, care erau sălile de avocatură. Denumirea de suspine derivă de la faptul că prizonierii condamnați puteau privi spre minunatul peisaj pentru ultima dată prin fereastră, înainte de a fi aruncați în temniță. Ponte della Paglia, adică podul paielor, este cel mai aglomerat pod din motiv că oferă o frumoasă vizibilitate către Ponte dei Sospiri și spre bazinul Sfântului Marcu. Actualul pod din piatră de Istria datează din anul 1847, dar primul a fost realizat în anul 1360. Denumirea podului provine de la stația de oprire din acel loc, care permitea încărcarea și descărcarea paielor și a fânului. Paiele erau utilizate pentru saltele și acoperirea caselor sărace, iar fânul pentru hrănirea cailor și măgarilor din oraș. Ponte dei Pugni, adică podul pumnilor. Acest pod este cel mai renumit pentru luptele dintre locuitorii din zona Castello, adică Castellani, și cei din zona Dorsoduro, adică Nicolotti, o denumire ce provine de la biserica San Niccolò dei Mendicoli. Când aceste grupuri se întâlneau pe poduri, se împingeau în apă. Erau organizate diferite lupte pe diverse poduri din Veneția. A rămas în istorie lupta pe acest pod din anul 1705, unde au fost folosite pietre și cuțite, ce s-a soldat cu mulți răniți. Ponte della Guerra, Ponte Santa Fosca. Erau alte poduri pe care se menținea vie lupta cu mâinile și bastoanele dintre Castellani și Nicolotti. Ponte dei Dai. Provine de la strigătul poporului: Dai, dai, ce înseamnă lovește, lovește. În anul 1310 s-a încercat un atentat asupra dogelui, însă acesta a eșuat. În timp ce atentatorii erau urmăriți, poporul încuraja eliminarea lor strigând: Dai, dai.
Ponte dei Squartai. Cine se făcea vinovat de anumite delicte ce atrăgea condamnarea la moarte, înainte de a fi ucis, era torturat în mii de moduri, în diferite zone ale Veneției. Pentru cei care mai apoi erau uciși în piața San Marco și care mai apoi erau divizați în 4 părți, părțile corpului erau expuse în diferite puncte ale Veneției. Acest pod era una dintre zonele în care se expunea o parte a corpului celui ucis, pentru a da un exemplu poporului de ce se întâmplă cu o persoană răufăcătoare. Ponte storto, adică pod strâmb. Sunt numeroase podurile strâmbe din Veneția, dar nu toate poartă această denumire. Datorită faptului că deplasarea printre străzile Veneției devenea tot mai mult o exigență, s-a încercat construcția podurilor care legau insulițele între ele. În anumite situații, străzile de pe insulițe se aflau în poziții total opuse, astfel că pentru a le uni s-au construit poduri strâmbe. Ponte delle Tette, adică podul sânilor. Denumit astfel pentru faptul că prostituatele apăreau la ferestre cu sânii descoperiți pentru a atrage clientela. Ponte de la Donna Onesta, adică podul femeii cinstite. Se spune că în timp ce 2 prieteni treceau peste acest pod, unul ar fi spus că singura femeie cinstită este cea imprimată în zidul casei. Spune un proverb venețian: când va trece o femeie cinstită deasupra acestui pod, podul se va dărâma. Podul este făcut din fier și datează de la jumătatea secolului al XIX-lea. Poate cel dinainte s-a prăbușit din cauza numelui pe care îl poartă. Ponte del Diavolo, adică podul diavolului, ce se află la Torcello. Acest pod, ca și Ponte Chiodo, ne arată cum erau podurile din Veneția înainte de anii 1800, adică fără parapet. În spatele acestui nume, Ponte del Diavolo, se află o legendă care spune că o venețiană iubea un austriac care fusese ucis. Tânăra apelează la o vrăjitoare care face un pact cu diavolul și îi readuce iubitul la viață pe acest pod. Vrăjitoarea trebuia să aducă diavolului, în ajunul Crăciunului, 7 suflete de copii creștini. Vrăjitoarea, fiind ucisă de o persoană care afla de acest pact, nu putea onora înțelegerea. Astfel că diavolul, sub chipul unei pisici negre, vine în fiecare an, în ziua de 24 decembrie, pentru a-și primi sufletele. Ponte delle Maravegie. Legenda spune că un tânăr barcagiu mergea des într-o casă în care erau 7 fete. Cea mai urâtă dintre ele se numea Maria. Barcagiul se îmbolnăvi și, crezând că boala provine din cauza făcăturilor Mariei, decise de a o ucide când ar fi fost singură acasă. Trecând podul, văzu cum fata era în genunchi în fața crucii. Tânărul a descoperit că Maria, care îl iubea în secret, se ruga ca el să fie sănătos, iar ea să moară în locul lui. Tânărul se vindecă și apoi se căsători cu Maria. Ponte del Paradiso, adică podul paradisului. Denumit astfel pentru faptul că această zonă era împodobită în zilele de sărbătoare, în mod special de Vinerea Sfântă. Ponte di San Lorenzo. În anul 1369, relicva Sfintei Cruci căzu în apă în timpul unei procesiuni, dar în mod miraculos, relicva a rămas la suprafață, deși relicvarul era făcut din argint. Ponte degli Incurabili, adică podul incurabililor.
În apropiere era Spitalul Incurabililor, unde a activat Sfântul Ignațiu de Loyola și Sfântul Francisc Saveriu. Ponte dei Barateri. Numele derivă de la cei care făceau berete și care erau numeroși în această zonă. Ponte Marco Polo. Numele acestui pod provine de la casa marelui explorator Marco Polo, ce se află în apropiere. Ponte de Legulie. Este numit astfel datorită obeliscurilor care decorează cele 4 colțuri ale podului. Podul a fost realizat în anul 1580. În continuare, fără niciun fel de prezentare, putem admira alte câteva poduri venețiene. Vizionare plăcută!